Mint. Stai, nu știu ca să mergi pe ea. Baby, a rămas aici? Da. O să mergem cu Oana așa pe stradă? Da. Oana, o să meargă așa cu noi pe stradă? Așa, Jackie. Asta e grăsane, ultima șansă. Hai mă, ce are? Ești doar invidios, Artuc. Stă bine. Mersi. Da, mă, poate să te filmezi și pe tine. Se vadă cravata. Pantofii curați. Vrei să dau puțin fondate-n pe buză? Da. Foarte, da. E cam telea și mea să zic. Vai, dar ce stai și voluntar? Ai tu. Filmează că te filmează. Că să ne norociști asta. Te mai filmează acum cât mai ești fată mare. Eu am de mult. Ăștia e scot doar la ocazii speciale mari, cum e astăzi. Prima oară, când ești băzut? E prima oară când mergem undeva. În afară de mic. Hai că te ajut la fel. E un ceas bun. Să le ajut pe Dumnezeu și vreau să trăiesc să te văd și pe tine. Și pe tine și pe Oana să merg la toți trei. Să vă văd la casele voastre, asta îmi doresc cel mai mult, să văd și eu cât un nepoțel de la fiecare. Și pe urmă ce vrea Dumnezeu să fac. Aia. Păi, dimineața, așadar steaua din mână să vă ajută. Ursulețule, nu mai poți? Ei, Mike! Oh, și, cătă-mă. Cum eu zic, sunt din ce în ce mai îndrăgostit. Asta e viața. Foarte complicat. Am luat orez la noi, s-a aruncat și noi cu o mână de orez. Foarte bine. Flori? Niște flori trebuia să vedem. Eu știu. Eu i-am zis lui, că vine și băiatul ăla, nepotul ăla meu, băiatul lui Marieta, i-am zis să ia el, să-mi ia nouă caroafe. Ai înțeles? Cătălin cu camera. Este natural, se văd natural. Se văd super natural, nu se văd cât de frumos? Mm-hmm. Cum se numește această coafură? 220? Deci, stai așa că se dă așa. Vrei să-ți prind astea aici așa? Așa, într-un fel? Într-un fel de aparte. Dă-mi agrafele alea, culoarea. Ce agrafele? Asta, culoarea bună. Corpul mi se vede sub. Eu de la mine. Nu aș lua gatul. Mi-am donut tot. Hai, tată, lasă-mi așa că se mai lasă. Da, oricum se mai lasă. Hai să mergem. Face balon. Las-o, fată, să mai aștepte. Hai că te iau la fugă pe scări. Hai, cătă! Hai, lume! Să vă mulțumim pentru vizionare!
așa și pe nepotul meu. Ce faci, mă, nepotul? Hai de mă, ce vine aici, să-mi vezi pe... Ai dat mâna pe Cătălin, nu-l știi, nu? Pe Cătălin, băiat. Mă bucur să vă revăd. Uite-o și pe Olnuța cu fata aceasta. Voi? Ce frumos e că sunt tineri toți frumoși, ca iar mama de asupra zici că... Da, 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 nu ne bagă, nu. Oi, domne, răbdare, că sunt nu, sală, că nu fug, stai liniștit. Ne strigă, ne strigă. Că eu aștept problema cu sticla, cu servitul. Ne flăiră, ne flăiră. Da? Da. Costi, că vezi că te caută. Vezi cea mană al mașinii, zice că... Nu știu cineva. Ce ai spus, Mihai? Dacă vedem o sală. Bă, unde se duce asta, mă? Trebuie să o și cu mana celălalt aici. Eu încă mai aștept. Ce mai aștept? Ai cu arată? Pe mine? Pe mine? Pe Eu ziceam ca să nu... Ce s-a întâmplat? Dacă nu duci o buletină și acolo îmi fac un pas, zice că n-ai venit la urmă, că am fapt de nimeni. Da, da. Să nu plec. No, no, aici n-am timp. Marina, auzi că am dat buchetul fratelor. Nu-i mica, dacă vreți îmi dau la poștă, ne dai o dată. Mă rog, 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 m
n-aș fi încadrat nici pânca dreapta lângă dumneavoastră, dumneavoastră domnule lângă domnișoara, domnule lângă cavaler. Ne facem pomos cu el, vă rugăm frumos. Mulțumim, mulțumim. Și părinții rugăm stânga dreapta lângă dumneavoastră, peretea foarte puțin mai în față. A, atât mai încăzut ca să nu stăm cu raza asta de soare pe... Vă rog, doamnă? Părinții, socrii, mai de parte aceasta, părinții, socrii, mic de parte aceea. Și mai apropiați. Mă mai sunt, doamnă. Ultima persoană, să închide și ușa și haideți să ne aproape lângă dumneavoastră. Vă rog să-mi dați buchetul invers ca să vadă ce floare are buchetul. Haideți, mama, haideți. Veniți mai aproape. Cetățenii cu șoagă Constantin George, de bunăvoie și meserii de nimeni, e în căsătorie pe cetățeana Burla cu Marina Teodora. Da. Cetățeană Burlacu Marina Teodora, de bunăvoie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe cetățeanul târșoacă Constantin George. Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din codul civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți. Familia are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. Soții hotărăsc de comun acord în tot ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Cu parte de toți! Felicitări, ca să semnați. Tășoara semnează prima, te rog, aici, în fața registrelor, camera un pic mai lateral, te rog. Domnule, mai aproape de soția dumneavoastră și puțin în fața spre invitații, da? Ce-i toată emoții? Da. Te uiți la mine, mai rămâi un pic pe loc. Ai zâmbitoare, doamnă! Atentă la scris! Amândoi puțin privirea, ține un pic tocolețul pe loc, așa cum am semnat, de zâmbet. Că doamna a semnat acum, nu s-a întristat. Amândoi privirea, da? Te rog să ții buchețelul și schimbă lume să mă duci. Schimbă locul cu soțul. Te rog să ții buchețelul. Domnule? Acționăm. Lasă-ne puțin buchet așa, ca să-l vedem și vine mai aproape de soțul tău, nu puțin. Că nu mușcă. Gata, puteți pe papionul. Ție un pic, era frumos pixulețul ca și cum ai semna. Amândoi privirea și zâmbetul, nu uita. Perfect. Foarte bine, obișor, zâmbet și mersi. N-aș scăpat? Haideți asemnat. Vă rog cu soția, rămâi un pic pe loc, te rog, nașa vă rog, nașul în stânga doamnei dumneavoastră. Te rog lângă nașa și domnul Gheorghe lângă dumneavoastră. Perfect. Ești la față, nășii care rog frumos acum. Nu ascunde buchetul, mi-e rizică. Exact. Și cu o zâmbitoare de vrem, foarte bine zâmbet, nașu. Da, dați și nașului. Mai în față, nașa, nu v-ați cucureți. Nașu, și o privire, nu te trista, că-i semnătura ta. Vă rog. Cu dincanul, familia, cum am retras, mă rog să lasă cartele pe cursul din urmă, să mănânc și mănânc, doamnă.